din exterior, relația ta de cuplu cu soțul tău e una foarte frumoasă. Da. Am văzut că râdeți, glumiți, adică aveți umor, da? Presărați cu umor discuțiile voastre. Aveți și copil, adică cum simți tu evoluția relației tale? Dacă poți să ne dai puțin din casă, așa, la modul general. Așa cum îmi place să spun și cred că este și adevărat, eu am avut noroc, el nu. Cam despre asta este vorba în cuplul nostru. Dar dincolo de asta, avem 13 ani de relație. Bravo! Și iată că am ajuns aici fără să existe secrete, un tumult. Știi că este întrebarea aceea clasică: și ce secret există pentru ca o relație să țină? Niciuna. Trebuie să existe clar chimie și potrivire și să ai țeluri comune, dar trebuie să ai și mult noroc. Trebuie să ai și mult noroc să întâlnești partenerul care să fie dispus să evolueze împreună cu tine. Orice ar însemna asta. De-a lungul timpului noi am fost deschiși unul către celălalt, ne-am ascultat unul pe celălalt și da, chiar dacă poate el de multe ori nu m-a înțeles, m-a ascultat. Și ulterior, într-un timp de, a făcut niște pași să vină la jumătatea drumului și viceversa. A ascultat, a asculta înseamnă a asculta, dar da. Pe urmă te-a și ascultat. Nu m-a auzit, a ascultat, păi da, înțelegi? A ascultat și am simțit. Dar a ținut cont de ce ai spus tu și a aplicat? Da. Sau da. I-a intrat pe ureche și a ieșit pe cealaltă? Da, că de multe ori știi că așa se întâmplă, nu, Ana? Avem da. Femeile aplicat care mac și bărbații, bine dragă, cum spui tu, dragă? Sunt acei bărbați nu. Care de fapt nu ascultă, știi? Păi da, adică da. Sunt aici, care doar pare da. Că... te ascult, dar de fapt eu știi, totul trece pe lângă mine, nu mă interesează. Și asta pentru că probabil nu există dorința aceea de a se implica 100% în acea relație. Se implică, măi, Oana, eu sunt bărbatul, eu mă duc la serviciu, aduc banul acasă, eu pun sigur, mâncarea e. pe masă, da. Tu ești femeia, tu trebuie să stai acasă, tu ești gospodina, tu trebuie să crești copilul. Nu există lucrul acesta în toate relațiile. Nu, normal, dar majoritatea cam așa. Într-o relație sănătoasă nu există lucrul acesta, există respectul reciproc, există bărbatul care, deși este mană masculinitate prin toți porii, vine de la serviciu și îți ia copilul la dormit la pieptul tău, care are o lună, și zice: tu dormi, mă duc eu cu el în parc. Asta da. Înseamnă o relație sănătoasă. Și nu îi se pare că îi pică epoleții și e mai puțin bărbat. Eu înțeleg teoria aceasta, bun, care are și baze științifice și se referă strict la chimie. A primilor ani în care există foc și vâlvătaie, dar focul nu se stinge. Adică dacă s-a stins, într-adevăr, relația s-a încheiat. Dar pentru că părerea mea... Ba da, trebuie neapărat, cu focul, mai trebuie neapărat să pui lemne, trebuie să-l întreții. Atunci când s-a stins de tot, părerea mea este că mai bine te retragi din relație. Pentru că dacă într-o relație nu există pasiune, măcar un strop, să mai reaprins, relația nu o să țină pe termen lung. Cel puțin asta este părerea mea. Așa că focul ăla, da, trebuie întreținut. Și există foarte multe lucruri pe care le poți face pentru a întreține acea pasiune. Uite, un subiect pentru o altă emisiune de ale tale, da, l-am văzut. Care a fost ultimul tău moment de foc pasional cu soțul? Sunt nenumărate. Gândește-te că preludiul începe în afara dormitorului. Eu chiar simt lucrul ăsta și cred în el și după asta mă ghidez și asta îmi place. Gândește-te că eu dansez atunci când pregătesc ceva de mâncare. Nu știu, începem să cântăm în mașină sau ne luăm de mână sau spunem o glumă care ne trimite cu gândul la un weekend pe care l-am petrecut nu știu unde și ne-am uitat unul la altul și știm ce nebunie urmează să facem. Fiecare cuplu ar trebui să aibă un lucruri mesaj, de genul acesta. O surpriză. Da, sau pur și simplu un mesaj pe telefon, știi? Un roleplay, un mesaj, o poză. Lucruri foarte simple, multe lucruri. De zi cu simple. Zi, nu trebuie să plecăm nicăieri, nu trebuie să cheltuim bani, nu trebuie să, știi, este da. Doar despre a avea disponibilitatea și dorința. De a incita, de a încerca să cucerești, de a te lăsa cucerit, de a te împiedica. Let's talk about sexual well-being. Every man and woman deserves to have good sex, but so many don't. Every second man over 40 experiences some form of erectile dysfunction, and 60% of women are just not satisfied with their sex life.
That's an enormous number of people that cannot reach that glorious state of sexual well-being. That's an enormous number of potential patients. If only there was one solution that could help both men and women strengthen their relationships and bring joy and spontaneity back into their sex lives. Actually, there is. Introducing Alma Duo. A revolutionary, advanced, and effective solution for men and women. In a series of just 6 15-minute treatments, Alma Duo uses the gold standard shockwave technology to promote blood flow in the patient's genitals, making sexual intercourse feel stronger, more intense, more orgasmic for both men and women. The Alma Duo clinically validated technology restores the natural sexual function of the penis and can be effective for up to 2 years. No more blue pills, no needles, no surgery, no pain, no downtime. Alma Duo. Always a pleasure. Alma. For you, for life.